Gata. Că mai e de tu după aia că. Aia că marte palme, mândru. Hai, dilea besare, mândru. Hai. Aleluia. Hai, dilea be. Nu mă tem de groaza nopții, nici de săgeata celui rău. Nu străia la voia sorții, eu sunt copil de Dumnezeu. Nu scăpem de groaza nopții, de săgeata celui rău. Nu străia la voia sorții. Aleluia! Mare, mare palmes! Nu mă tem, eu nu mă tem, eu sunt copil de Dumnezeu. Eu nu mă tem, eu nu mă tem, este Dumnezeu. Aleluia! Dileabe! Dumnezeu, hai! Eu nu mă tem. Dilia pe sare! Cine este Dumnezeu? Zece mii la dreapta mea, iar încerca nu m-ar lovi. Iartă-mi alăturea. Sare! 10.000 la dreapta mea, iar încerca nu m-ar lovi. Și iartă-mi alăturea. Domnul meu mă va păzi. Aleluia! Eu nu mă tare! Eu nu mă tem, eu sunt copil de Dumnezeu. Eu nu mă tem, eu nu mă tem, cu mine este Dumnezeu. Eu nu mă tem. Fii binecuvântat, pastore! Palașa! De Dumnezeu! Eu nu mă tem, eu nu mă tem, mine este Dumnezeu! Aleluia! Cel ce stă sub ocălzirea celui mare palmes și se odihnește la umbra celui atotputernic. Slavă ție, Doamne! El este locul meu de scăpare și cetățuia mea, Dumnezeul meu în care mă încred. Aleluia! El te scapă de Fii binecuvântat, Florine! de ciumă și de pustirile ei. El te va acoperi cu penele lui și te vei ascunde sub aripile lui. Aleluia, Doamne! Status bateria! Care puterea de Vlad! Nici de săgeată. Aleluia! Acá ai cipele dili, hai! Ajucăre! Slavă ție, Doamne! Acana! Eu nu mă tem de groaza nopții, nici de săgeata celui rău. Sare! Sune, racate! Acana, urmi el! Mai vreau la mine, că e capriza, frate. Mai deranji la mine. O cero mai cerpeliosa, că te mai necaji la mine. Un cave la can, hai, jocot. Jana cote cave la can. Aleluia! Toți că când să mă găia ca. Toți că cârle, când am încărtit la ca. Cum că ai știu un încărcător ce? N-ai serios un încărcător, frate. Deranji la mine un încărcător.
hacker, dar este victim. Ne cerem scuze că încărcătorul ăsta nu mai încarcă boxa. Și mergem și așa, fraților. Da. Așa am văzut în cartii. Hai că în curând începe acum. Dă-te mami strigă. Hai. Dai drumul la cântare. Ce avem? De bucurie. El aude strigătele mele. Nu este Aleluia! Ne cerem scuze că nu avem încărcător, fraților. Știți țiganul de ce cântă? Aleluia! Sare! Meu nu e din lemn, iată-mă răspunde când îl chem. Ești, uite băi, Paraschive! Vina urdurnat, este Dumnezeu adevărat. Unde și vorbește. Aleluia! Haideți! Mare palmes! N-am mâncat până acum. Mai durează o leacă și după aceea mâncăm. Aleluia! Prima dată să dă slavă Domnului și după aceea mâncăm. Aleluia! Aici e jumătate de familie, mai este jumătate sus. Aleluia! Ești binecuvântat, fraților, Domnul să vă binecuvinteze. Salut, salut! Pacea Domnului, frate Dolar. Fii binecuvântat, fratele meu Dolar. Aleluia! Haide, mare palmes. Ia vine și șeful. Aleluia! Mare palmes. Slavă Domnului! Hai, imediat și noi zile acate, hai! Aleluia! Al meu Dumnezeu nu e o statuie, sarale! Alina Pasează și mângâie, sarale! șterge lacrimile de pe un braț. Agana, sare! Pula, rică, rică. Hai, mare palmes! Agana! Dumnezeul meu nu e din lemn, iată-mă răspunde când îl chem. Domnul meu trăiește. Îl avem și pe șeful șmecherilor, pe bossul. Și vorbește. Sare, diliabe! Ceame che pare, nu mă tem. Alessio, nu mă tem. Așa, tata, asta e a noastră. Bateți din palme! Sare! O dați cu cetie. Aleluia! Hai, mare palmes! Eu nu-s creat la voia sorții. Eu sunt copil de Dumnezeu. Eu nu mă tem de groasa nopții.
nopții. Aleluia! Sare! Acana! Sare! Eu nu mă tem! Aia ca, sare! Aleluia! Nu mă tem! Bine, băte, peșote! Dumnezeu! Eu nu mă tem! Eu nu mă tem! Am mai venit încă una! Bă, amar pe mult aici! Cât am aici? Vezi și arată, nu te oprești, hai! Ileave! Dumnezeu! Madre, sopra, hai! Iar 10.000 la dreapta mea. Aleluia! 3 Încerca numărul cu 36. Aleluia! și alte mi alăturea. Domnul meu mă va păzi. Aleluia! Chiar 10.000 Hai! la dreapta mea. Tare! Dar încerca nu m-ar lovi. Și alte Mi alăturea. Glorie Domnului! Domnul meu mă va păzi. Eu nu mă tem. Eu nu mă tem, eu sunt copil de Dumnezeu. Eu nu mă tem. Eu nu mă tem. De mine Este Dumnezeu. Eu nu mă tem. Mare, mare, palmes! Hai, Saru! Mă tem, eu nu mă tem. Deus mine. Gata, vă lăsăm că bate la ochi prea mult.